plictiseală. Poate de la carne. Ba da. Eu nu am Așa am stat până acum? Cine știe de când ne-am început? Dar nu, că pare că e... Da? Poate, cine știe ce. Nu cred să fie din ele care pentru de la apă, știi? Crezi? Cât la mâncare ceva. Toxin efect alimentar. Ce vrei? Asta? Ce e acolo? Nimic. Un buzonar. Probabil de rupt. E rupt? Nu știu. M. Ești M. De ce? M de la Emil. M. Nu. Nu ești tu M? Eu sunt Emilia. Ești M. Ce? Ce așa? Mai fă. Dar nu așa frumos. Așa? Eu ce te roșești? Vezi că l-am dat cu gel asta? La băieții care se rap pe mâini, pe picioare. Urăsc. Nu am făcut niciodată. Eu dintr-o prostie m-am început a epila pe mâini, dar... Mă trebuie să mă duc la o nuntă și rochea mea era toată așa goală și zic... Crezi că nu ți-e cald? Mi-e cald. Nici acum? Ți-e cald? Păi de ce mă întreb tot într-una pe mine? Îți stră părul? Ți doare? Dă tot la mine. De ce zâmbești în jos? Dacă vezi că... Faci așa. Să nu vână. Da. Te doare? Să oprești circulația și o să mor. Păi tu nu mori. Eu nu mor? Deci, Păi cum să mori? păi de ce nu mor? Păi așa că nu trebuie să mori. De ce nu spui tu ce să mor? Ba da, zic. Ce roșu te-am făcut. E bine că n-am unghiilele mari. Și când fac așa să zici, e bine. Oh, nu e bine, știu că e bine așa. E bine. Și în cap e bine. Și pe spate. Când am unghiile mari, acum sunt mici. Sunt prea mici. Trebuie să le fac în seara asta sau mâine în emisiune am să le fac. Ce? Nu vreau emisiune. De ce? Că mi-e bine și fără emisiune. Acum mai vin de la curort. De ce? La tabără de odihnă fără... Te vin.
Și cred că o să trebuiască să o dau totuși. Nu crezi? Cred că trebuie să o dau totuși. O să-i zic de seara. Mi-ai făcut. Sau bine, și stăteam, era acoperită. Hai să pun în partea asta. Ce ziceam? Făceai tu ceva mișto. Ce față? Da. Deja mi-e dor de tine. Da, ce-am zis? Nu am zis nimic. Mi-a scăpat, am gândit cu voce tare. Ieri tot am gândit ceva cu voce tare și Adriana m-a auzit. Cum? Și nu te-am auzit? Adriana m-a auzit. Dar tu n-ai auzit, nu? N-ai auzit. Dar nu n-ai auzit. Bine, n-am auzit. Ce bine. N-am auzit. Păi n-ai auzit. Tu ce crezi că mai stăteam aici dacă auzeai? Am auzit. N-am auzit. Dar ce... Și tu ce ai zis? Eu am zis nebuneală de ea. Ce nebuneală? Nu zic. E, hai zi. Nu. Mă duc să întreb pe Adriana. Nu o să zic. Nu să-mi zică? Nu, că i-am zis să nu zică. Nu pune nasul că tot am stat pe jos cu pantalonii ăștia și pui fața pe ei. Dar nu o să zic, sunt sigură că nu o să zic. Da, pe nici nu cred că știe. Știi? Dar zi tu. Nu. Hai, uite, punem pe ăla. Nu, ce ai, Nicolae, nu zic. Dar ce ai zis? Dar ce se compară? Ce? Nu, mai ce faci? Ei, da. Hai, pe ce ai zis? Că atunci ai în glumă, dacă... Nu, că am gândit tot cu voce tare și am crezut că nu mă aude nici. Nu, de seara că m-am culcat. Am gândit cu voce tare. Când? Seara când m-am culcat, am gândit cu voce tare. Păi și ce ai zis? Da? N-am ce să verific. Nu tu. A. Deci ce? Ce? Ce ai zis? Nu zic. Hai, zic oricum a fost din greșeală. Nu zic că fac material. Ce să zic? Ba da, zic. Când a fost? Când a fost? Dar e prea multă lume acolo, nici nu... Nu o să zică. Nu o să zică. Păi poate să dă material. Zice. Scuia. Zi-mi tu. Dă-le capul. Nu zic eu. Zi-mi. Dar n-ai auzit ce am zis. Bine, atunci. Eu ce urât să fac. Nici un pic. Ce doar? Este. Are mânuță. Hai tu. Bravo. El e dat cu inelul și mi-ai prins o venă.